Hai să vă arăt cum a fost a doua zi din weekendul nostru în Constanța. Sincer, ne-am trezit fără o direcție prea clară, nu știam ce să facem. La început am zis că mergem la Aquapark în Mamaia, dar eram încă puțin obosiți și ne-am gândit că mai bine mergem noi la plajă să ne relaxăm. Și în timp ce mă pregăteam eu, a mers iubitul meu până la o cafenea din apropiere și a adus 2 cafele. Și ne-am gândit până la urmă că ar fi o idee foarte bună să mergem la același beach bar la care am mai fost. Și acum, fiind sâmbătă, am dat 40 de lei în loc de 30, dar oricum mi se pare un preț foarte bun, mai ales pentru zona care arată foarte drăguț. Am ajuns pe la ora 10 și, sincer, nu mă așteptam să fie atât de multe șezlonguri rezervate. Chiar nu știam că se poate face asta, dar bine de știut. Și știți că vă spuneam că se poate da comandă de băutură și mâncare la șezlong? Ei bine, ne-am luat și noi ceva de mâncare pentru că ne era foame și chiar a fost foarte bun. Practic ai acolo un QR code cu tot meniul unui restaurant, îți alegi ce vrei să mănânci de acolo și spui băieților care trec pe lângă șezlong ce vrei și mai apoi vine un curier Glovo și poți să plătești la el direct cu cardul. Și după ce am stat până seara la plajă, ne-am întors la apartament unde ne-am pregătit, ne-am făcut un duș și am plecat spre Mamaia. Ne-am plimbat pe acolo și căutam cu disperare un restaurant grecesc. Am găsit unul foarte, foarte mișto, vibe-ul foarte fain, lumea dansa pe acolo. Foarte tare mă bucur că am găsit această terasă, era mâncarea foarte bună. Eu am ales până la urmă să mănânc un gyros cu carne de pui, în schimb Gabi și-a luat un gyros cu carne de porc. Dar piesa de rezistență a fost această feta în foietaj cu nuci și miere. Îmi doream de foarte mult timp să încerc și mi-a plăcut foarte mult. Porțiile sunt foarte mari, dar cred că se vede din imagini. Nu a reușit să termin tot ce aveam acolo, îmi pare foarte rău acum, dar nu mai puteam, bubuiam efectiv. Ne-am mai plimbat puțin și am intrat într-un magazin cu suveniruri de unde mi-am cumpărat o brățară de picior pentru că mi se pare cel mai drăguț accesoriu vara. După ce am ajuns la cazare, ne-am mai uitat puțin la insula iubirii tale și ne-am pus la somn.